iată a venit momentul, o nouă etapă, o altă tură, punctăm din ce în ce mai mult la capitolul tenis în Cluj-Napoca și în România, de ce nu? Îi spunem bună dimineața domnului Bogdan Nițescu, antrenor tenis. Bună dimineața. Îi spunem bună dimineața domnului Patrick, tenisman, e adevărat? Da. Așa. Îi spunem bună dimineața Ilca sau Ilco? Ilca. Și prietenii cum îți spun? Iuții. Iuții. Cornel, te rog frumos să nu mă lași să uit, de acum acolo o numim Iuții. Păi trebuie să avem o relație din ce în ce mai apropiată. Așa. Bun, cum v-ați trezit? V-am mai întrebat și înainte. Greu? A fost greu cu trezirea? Da, destul de greu. Greu. Da. Iuții? Mie nu așa, de obicei mă trezesc cam pe la ora asta. La ce oră vă treziți voi în mod normal? Uite, Iuții mi-a zis că așa. Tu, Patrick? Eu cam pe la 9, depinde și la ce oră mă culc. E adevărat, logic, nu știu, Dodo, ce trebuie aici? Adică nu pot, dacă omul se pune să doarmă la ora 3 dimineața, nu ai pretenția să se trezească la 6. Bun, o să mă întorc la voi, pentru că trebuie să discut cu Bogdan câteva lucruri interesante. Bogdan, bine te-am găsit. Vreau să discutăm câte ceva despre, să zicem, începutul unui copil în tenis. Cum se apucă, la ce vârstă ar fi bine să înceapă acest sport. Părinții decid ei așa că vor să ducă copilul la tenis, trebuie să aibă ei inițiativă sau trebuie să observă că copilașul are câteva calități. Hai, ne creionezi tu ceva aici. Depinde de fiecare persoană în parte, de fiecare părinte, bineînțeles de fiecare copil. Nu este o rețetă precisă, dar cred că tenisul de performanță ar începe pe la 8-9 ani, 7 probabil, la felul în care a evoluat în ultimii ani, dar nu e o rețetă care ar fi de succes de urmat, depinde de fiecare în parte. Da, cred că nu este greșit ca un părinte să își aducă într-o primă fază, cel puțin de curiozitate, copilul să vadă dacă are calități. Așa începe întotdeauna, de plăcere. De plăcere. Da. Și apoi antrenorul zice, domne, merită sau nu? Antrenorul, da, poate într-adevăr să zică, dar părintele de obicei este cel care vrea să meargă mai departe. Eu sunt foarte curios de ce trebuie să țină cont un părinte în momentul în care își alege un club la care să-și dea copilul la tenis. În primul rând de echipa care face parte din acel club, mediul pe care îl pune la dispoziție elevilor și felul în care se simte copilul lui la acel club, bineînțeles. Deci sunt niște lucruri foarte importante de care trebuie să țină cont. Bineînțeles, în primul rând trebuie să oferim un mediu în care copilul se simte foarte bine, să existe o plăcere. Pentru că este un sport de uzură și dacă nu există plăcere, durează foarte puțin. Crezi că la un club, să zicem, unde sunt oameni pregătiți, oameni de calitate, există posibilitatea, doar întreb, ca un părinte, ca un antrenor să spună părintelui după, nu știu, o perioadă de antrenamente, să spună, domnule, uite, copilul poate face tenis doar la nivel de mișcare și nu poate face performanțe. S-a întâmplat vreun caz în genul ăsta, oricât de dureros ar fi, în ideea în care chiar nu se poate? Bineînțeles, s-au întâmplat asemenea cazuri, dar părerea mea este că șansele nu trebuie luate nimănui. Trebuie lăsat până în momentul în care se convinge singur că nu se poate sau că și-a atins limitele. Și atunci mergem pe partea cealaltă, partea optimistă a lucrurilor. În situația în care, de exemplu, un elev are talente mari de tot pentru abilități pentru acest sport și părinții, de exemplu, nu au o situație financiară tocmai ok, clubul, antrenorul depune eforturi majore pentru susținerea lui? Bineînțeles, fiecare încearcă să facă ceva pentru un sportiv care ar fi de viitor, doar că este foarte greu, pentru că în tenis cheltuielile sunt foarte mari și cluburile deocamdată nu au puterea financiară pentru a susține foarte mult un asemenea jucător, dar
se fac mari încercări în sensul ăsta și sper că în câțiva ani vom reuși chiar la clubul nostru să facem mult mai multe pentru jucătorii clubului. Patrick, a venit rândul tău. Așa din punctul tău de vedere, înainte, eu am, de exemplu, am primit de la colegii mei o foaie pe care scrie, de fapt sunt 2 foi numai despre tine. Ai câștigat, ai plecat, ai făcut de la vârsta de 8 ani și a început participarea la competițiile de tenis la nivel național, apoi la nivel mondial. Doamne, incredibil, dacă enumăr așa, Elveția, Spania, Luxemburg, Rusia, Bulgaria, Croația, Olanda, Slovenia, Slovacia, Franța, Italia, performanțe internaționale chiar de la 14 ani, cupe. Cum le poți face pe toate astea? Ce simți? Antrenamente, multă muncă, multă concentrare. Cred că sunt niște lucruri de remarcat la vârsta ta. Da, dar cred că cel mai important este că îmi place, sunt foarte pasionat de acest sport și tocmai de-aia încerc să-l fac cu mai mult dăruire și muncă și cred că așa pot să ajung cât mai sus. Apropo de acest lucru, cât timp te antrenezi pe zi? Păi, Cât timp dedici tenisului? în vacanță cam 4 ore, 2 dimineața, 2 seara, uneori cam de 5 ori pe săptămână pregătire fizică și în timpul școlii cam tot 3 ore, cam așa. E mai greu în timpul școlii. Dar asta nu înseamnă că se neglijează partea educațională, să zic așa. Bineînțeles că nu. Fiecare seară după antrenament îmi recuperez temele după fiecare turneu și încerc să rămân la zi cu toate lecțiile. Eu sunt curios ce reacție au prietenii tăi, colegii tăi de generație, sunt invidioși pe tine, vor să te urmeze, tu îi sprijini, îi îndemni. Măi, faceți și voi, alegeți poate nu neapărat tenis, alegeți un sport, faceți mișcare. Vorba lui Radu de mai devreme, lăsați calculatoarele deoparte, ele sunt bune, dar nu atât de mult. Da, nu, colegii deloc nu sunt invidioși, chiar mă susțin, tot timpul m-au susținut. Chiar au început majoritatea, mult mai mulți de la noi de la școala internațională să vină de la tenis, să facă sport și cred că asta este foarte bine. Patrick, ce ai făcut tu ieri? Ieri Da. am jucat meciuri. Și ce ai câștigat? Am câștigat turneul Egon Tennis Cup. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, iată pe cine avem în această dimineață. Eu mă simt onorat. Iuție, am reținut? Da. Așa. Bună dimineața, ce mai faci? Bună, bine, m-am trezit mai ușor, adică să vin aici. De ce ai venit la noi? Ca să Vorbești despre tenis. Da. Să ne vorbești despre tine. Și despre tine am informații. S-a născut la 14-a 4-a, ești berbec? Da. Bine ai venit în clubul berbecilor de la TVR Cluj. Mulțumesc. Pentru că, din nou, Cornel, și nu mă lasă să-mi structurez, să mai aflăm câte ceva despre tine, despre cum îți petreci tu timpul liber, de exemplu, despre cât investești tu în tenis, în antrenamente. Tu ieri ce ai făcut? Să trecem oarecum mai direct la subiect. Ieri am câștigat turneul de la Cluj, de la Winners. Și Cine joacă aici? Așa, uite în plasmă. aceea sunt eu. Și ieri am fost o zi foarte fericită. Ce înseamnă pentru tine acest sport și ce schimbare simți tu la nivel fizic, la nivel psihic în special? Ca și, nu știu, echilibru, ca și disciplină? Schimbare nu prea. Bineînțeles că e mai greu și trebuie să mă concentrez la mai multe chestii deodată. Și, dar cu cât cresc, acest lucru e mai ușor în timp să realizezi acest lucru, să te concentrezi la mai multe. Practic îți intri și într-un ritm. Odată ce ai gustat, totul este ca un drog, dar de această dată în sensul bun al cuvântului. Și nu te mai poți lăsa, mai ales în condițiile în care ai niște oameni care te susțin, ai un antrenor cu care ai o comunicare excelentă și toate merg bine. Și niște rezultate foarte bune. Practic, da, asta îți mai dă un impuls să mergi mai departe și mai departe și mai departe și mai departe. E adevărat? Ilco este în primele 10 jucătoare din Europa. Este o jucătoare foarte Ce mai bună. vorbim mai? Sunt foarte fericit, înainte, Cornel, de extragere, că o să urmeze și extragerea.
Sunt foarte fericit că în această dimineață am reușit să discutăm despre tenis, despre acest sport alb, aristocrat, cum vreți voi. Nu am discutat cu niște oameni care ne-au povestit, au venit să ne zică, domne, este bine să se joace, că ai de câștigat, că se transformă, că se face, că se drege. Nu. Am discutat cu exemple, iar Patrick și Ilca sunt două exemple demne de urmat, doi tineri care au făcut ceva în acest sens și trebuie doar să dați un search pe Google cu numele lor și o să găsiți câte și mai câte informații. Nu vreau să plecați încă, vreau să mă ajutați la o extragere. De acord? De acord? De acord? De acord? Bogdan, mai lași? Bineînțeles. Sigur că da. Trebuie să dăm niște premii promise încă de la începutul emisiunii. Am pus la bătaie 2 vouchere. Unde sunt voucherele? Ia să le vedem. 2 vouchere. Avem intrări 7 ore pe voucher, 7 ore. Acum, voi faceți în 7 zile sau în 2 zile, le comprimați cum vreți voi. Sunt 2, pentru că accesul se face pe un teren din Cluj-Napoca. Ele au fost, sunt de fapt valabile pentru cineva care este din Cluj. Am specificat asta încă de la bun început, iar pentru cei care nu sunt din Cluj avem 2 tricouri. Acum facem extragerea cu tricourile. Avem pentru țară 2 tricouri foarte, foarte drăguțe care o să plece, o să vedem unde. Patrick, tu dai terenurile. Ilca, tu extragi 1. Hai repede. 1. Dă-mi-l încoace. Dă-mi-l încoace. 1 și încă 1. Repede. Și încă 1. Primul tricou pleacă la Pop Ștefan din Baia Mare. Ia să vedem. Putem să-l arătăm. Da, primul tricou pleacă la Baia Mare, iar cel de-al doilea pleacă la Mihai Dumitru din Constanța. Salutăm și constanțenii cu această ocazie. Cornel, ne intrăm în legătură directă, se muncește la acest lucru, încercăm să vorbim cu Ștefan din Baia Mare, să le felicităm și apoi cu Ștefan, bună dimineața! Ajută-mă tu! 2, 1 și încă 1, 2. Renunțăm la asta, nu ne mai interesează. Primul voucher pleacă spre Mihai Conț din Cluj-Napoca. Domnul Mihai Conț a câștigat primul voucher, 7 ore de tenis gratuit. Aici e vorba despre accesul la teren. Poate m-a provocat și pe mine la un meci de fotbal, că nimeni nu zice, eu dau aici premiile și nu mă aleg cu nimic. Păi este corect, Cornel, ce se întâmplă, este corect, Patrick, vezi cum e fie ce să tot dai din gură, dar de fapt nu te alegi cu nimic, nu te cheamă nimeni. Și al doilea este, dacă sunteți curioși, da, al doilea este Bolboac Alexandru din Cluj. Domnul Alexandru este câștigătorul celui de-al doilea voucher. Este? Este. Îl avem, Cornel, pe domnul Mihai la telefon din Cluj? Nu-l avem. Dacă nu, o să încercăm să luăm legătura cu Alexandru și cu siguranță în această dimineață o să dăm de ei și o să discutăm cu cineva. Bogdan, cum te simți? Ce înseamnă să lucrezi cu copiii? Cum e, spre deosebire de ceea ce a însemnat cealaltă perioadă din cariera ta? E mult mai dificilă. Ca jucător ești mai relaxat, știi că totul depinde de tine. Ca antrenor e mult mai dificil, trebuie în permanență să-ți motivezi jucătorii. E o muncă grea, dar în același timp e frumoasă și o facem cu plăcere deocamdată. Domnul Alexandru, bună dimineața! Bună dimineața! Felicitările noastre, voucherul vă aparține! Vă mulțumesc tare mult! Să aveți o zi superbă, felicitările noastre! Mulțumesc tare mult, o zi bună la rând! Domnul Mihai Conț nu răspunde la telefon, colegii mei o să ia legătura cu dânsul și o să intre acest voucher în posesia lui. Cine știe, poate a ajuns la serviciu și nu mai poate vorbi. Dragilor, Patrick, Ilca, felicitări în continuare, să nu vă opriți din ceea ce faceți. Bogdan, mulțumesc, noi ne revedem marțea viitoare, toate cele bune, bye bye!